Din partea mea, Dani Mocanu, vocea interlopilor din România, dedic această melodie pentru Saigon, omul care din pricina problemelor a devenit tare precum un munte. Știți și voi că ce nu te omoară te face mai puternic. Sunt băiat calificat, nu sunt produitor. Știți bine că eu v-am fost mereu de ajutor. De ce mă denigrați? De ce vă dați la mine? De ce vreți să mă priviți de la înălțime? Mergeam lângă voi, vă ajuta să faceți fapte, dar eu din câștig nici măcar nu aveam parte. Mă treceați la fraierii, mă credeați mai mic, dar cu toate astea eu tot v-am iubit. Tare, tare, ca un munte, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a făcut așa